Bun găsit, dragii mei! În sezonul rece apar tot felul de boli. Pe lângă viroze, gripă și răceli, mai apar și durerile de spate, după o anumită vârstă, să spunem, că eu n-am mai pățit așa ceva, dar în ultima perioadă am dureri de articulație și dureri de spate și sunt în cursul efectuării unor investigații. Dar până atunci, cum e în România, trebuie să-ți iei trimiterea de la medicul de familie pentru niște simple analize de sânge, după care pentru radiografii mergi într-un loc, pentru ecografie în altă parte și, desigur, la kinetoterapie în altă parte. Și până atunci stai și suferi sau te tratezi cu niște antiinflamatoare, niște medicamente după ureche sau aflate de la vreun medic care, înaintea unor astfel de investigații, înaintea obținerii rezultatelor acestor analize, nu știe clar despre ce este vorba. Și atunci, pe ghicite, în interval de o săptămână, două, te chinui cu durerea de spate, că de asta poți și fularul ăsta în casă, și suferi până se fac toate aceste analize. În România am putea spune că mori înainte să reușești să îți dai seama, să afli diagnosticul. Cred că la noi în țară cea mai mare problemă este cu aflarea corectă a diagnosticului și nu neapărat cu tratarea bolilor. Așadar, sufăr de o durere de spate, de cervicală, care mi schimbă întreaga stare de bine pe parcursul întregii zile, pe lângă faptul că nu mai poți căra și nu te mai poți mișca în voie ca până atunci, ai și o stare proastă, mai ales dacă ești obișnuit așa să fii o persoană activă și în general sănătoasă, măcar să nu aibă probleme medicale. Care sunt experiențele voastre cu sistemul medical din România? Aștept comentariile voastre. Ne revedem mâine dimineață. O zi minunată!